Bau! Bau! Bă, voi atâta de răi sunteți de numa. Ori sunteți prea proști. Una din două. Dacă am pus clipul ăla cu gecile, l-am pus ca unii dintre voi care comandă pe site-uri, poate dădea de site-ul ăsta, care l-am postat la clip, și să nu comandă, să nu o iei în gură, să nu comande de acolo, o iei în gură, o sugi, o zmotocește. Dar voi, degeaba, râdeți, s-ai luat de la dragon, ne-am luat de la măta, ne-am luat un loc, eu te-am pe bune numai haine din ele, că nu sunt, nu sunt, și-mi cumpăr din magazin, de la Râmba și Drâmba. Nu m-am enervat. Site-ul ăsta ne l-a dat un prieten din Anglia. Uite Nelson, prieten pe care îl cunosc de mult. Uite Nelson ce geacă tare de la Moncler mi-a luat, căciulă, fular, nu știu ce, bocanci, mai multe. Cu cât le-ai luat? Și mi-a spus prețul. Bă, omule, zic, nu se poate că am fost în Franța, am văzut ce prețul este acolo. Mi-am cumpărat de două ori, o dată din Italia, o dată din Austria. Eu știu cât am dat pe ele. Nu că-s modele mai vechi și-au făcut reducere. Bă, și am stat și m-am gândit. Într-adevăr, ăștia fac reduceri. Hainele afirmate. Haine de... făcute acum 2 ani, le-a trecut moda și le bagă pe gât la alte țări. Înțelegeți voi cum stă treaba? Nelson, bandit! S-a uitat pe site. Ce-am zis în gândul meu? Nu are cum și nu-i posibil ca la o așa firmă de haine să-i copieze cineva site-ul. Dar ăia, n-ai văzut, eu dacă fac un clip și pe acum a venit colindători mă la mine și-au cântat Jingle Bell și am primit din ăla, am primit din ăla că melodia e auto, e, nu știu cum și nu mi-o dat voie să pun clipul, de-am făcut contestație și înțelegi până la urmă am zis, băi oameni, oamenii cântă Jingle Bell la mine în casă, nu la voi pe site, pe ălea. Înțelegeți? Dar ăștia sunt activi. Și așa m-am gândit, mă, cum Dumnezeu, pe la pagină farsă la un sugaci și sugaciul îți dă report și așa pagina. N-ați văzut? Măruță. Telefon la gardă, vedeți că v-au făcut pagină pe numele meu. Dau un site de așa ceva, natură și calitate, forță financiară. Și am zis, mă, nu-i fals. Gecile erau trecute la 5, 6, 700 de lire, să ne înțelegem, lire, preț în lire, și redusă la 150-180, cam așa ceva. Și ce am zis? Ia să iau și eu, am calculat din lire originale, mi-a pus mâna Dumnezeu în cap, ia să umflu 20 și le vând. Și dacă câștig 50 de euro la geacă, ori 20, îs 1000 de euro nimic. Bang, bang. Și n-am mișcat nimic. Am tastat. O să zlobo. Ioi. Nu lua mai 20, mai. Mai nu lua 20, mai. E una. Liana. Ei, la cine iei una? Păi zic, nie. Aia și la copil nu iei. Nu am zis, stai că iau două. S-a luat una, am zis, X, XL. Și la Lobo, mărimea lui, un L. E, oameni, măi. Pun banii, măi, de pe PayPal. Lobo a făcut toată tranzacția. Zic că ăla din Anglia am comandat. Zice și eu mai în comand de la Discord. Zic trag în Discord că mie nu trebuie Discord. Astea două să vedem cum merge treaba. Zice Lobă după 10 minute. Tată!
S-a marcat! Ce mă? O luat ăia banii! Au! Bine măi! Bă, mâncava! Acolo scrie în 5 zile de la ăla să distribuie mersul. Eu unde mă? O trecut 5, 10, 15, 20, 25 o lună de zile. După lună de zile m-au futut ăștia de aici de la aeroport, de la DHL, au cerut copie după buletinul la cine au fost site la de-o trimis bani al lui Lobo. După nu știu ce acte, după ce de ele, o prostit, o ăsta. Și m-a întrebat, ce aveți în gen, în pachet? Și am zis, două geni Moncler am comandat, doamnă. Că aia au scris că au venit păpuși, eu nu mi-am dat seama. Și am zis, eu nu din Hong Kong am comandat, că eu am comandat la Londra. Uitați să ai, tu ce ați comandat? Două geni. Bang, Moncler, bang! Nu-i nimic, Dumnezeu nu le ajută, că nu-i prima pierdere. Consider că am mai avut anul trecut o mână rea la dublaj sau la ginele. Înțelegeți? Dar eu l-am pus clipul ăsta că sunteți mulți care ați luat o mână, dar ei, sunteți fane mormânt. Că dacă toți care o luați în mână faceți reclamație, nu se mai întâmplă chestii din astea. Nu mai poate DHL-ul să ardă. Pe nimeni. Dar voi tăceți. Uite că eu m-am expus. Și nu m-am enervat că gencile cât de cât îs bune, nu sunt originale. Îs bune, materialul ele e bun, are pug de pinguin. Problema e că geaca care era pentru mine e bună la Lobo și aia care era la Lobo cred că e bună la Veveriță. Deci nu mă nimere cu mărimea. Bine că nu am comandat 20 de geci. Înțelegeți? Dar nervii nu i-am avut din cauza gencilor, că am calculat. Am plătit 20 și vreo 2 de milioane pentru ele. Și am calculat, mă, dacă în pierdere mă duc, dar tot amândouă le dau pe 15 milioane. Imposibil, că vedeți că în magazin o geacă zdreamță de 2 lei câteva milioane. Și este cât de cât îs. Înțelegeți? Pe mine m-a enervat faptul că ăștia de la DHL m-au ars. M-au ars cu japca. Puteam să returnez pachetul înapoi. Dar n-am mai avut nervii ăia. Înțelegeți? Deci asta e. Nu tot râdeți că ai luat țeapă țigane, că nu știu ce. Și vă mai spun încă ceva. Am scăpat ușor. La cât am mars eu depozitile pe Ungaria, la chinezi, la orezari, mulțumesc la Dumnezeu că nu m-au ars cu 20 de geci. Lobo m-a scăpat, că 20 am vrut să iau. Oconașul, bineînțeles. Deci să fiu înțeles, nu mai... Băi, nu vedeți mă că eu pun chestii și întâmplări ca să învățați să nu o pățâți. În unele situații când ajunge să vă descurcați. Vă amintiți de... Băi, inima aici, băi, nepsul așa a făcut. Ați înțeles? Vă ube, tata, avăla. Iau, că mă duc cu o conașa asta, aca, aca, kids, a restaurant.